acel spațiu în care ne uităm la ele și le observăm, nu mai le separăm, da? Nu mai avem de ce să le separăm, pentru că știm că ele coexistă. Așa cum avem două emisfere cerebrale, da? Așa cum avem lumina, da? Și întunericul, soarele și luna, da? Toate acestea coexistă. Acum ele sunt bune sau sunt rele, ele sunt corecte sau greșite? Nu, ele doar coexistă. Pentru mine, în momentul când am trecut printr-un proces interior și am avut conștientizarea asta că ei împreună sunt împreună și nu sunt separați și am fost întrebată tu ce alegi de aici încolo, am spus, păi eu aleg conștiința. Atât. Restul e o poveste. Pentru Terra. Atât. Fiecare alege, bineînțeles, în dreptul lui și la timpul lui potrivit. Și știu ce înseamnă toate astea pentru că le-am trecut într-o deplinătate, ca să zic așa. Am mai povestit în live-urile anterioare. Ca atare nu mai repet chestia asta. Doar să ținem cont de acest aspect.